Românii au nevoie din când în când să rememoreze evenimentele istorice prin care a trecut acest popor greu încercat de-a lungul veacurilor. Bun cunoscător al fenomenelor istorice care au zguduit acest continent, profesorul Petru Flenche a vorbit despre cele mai importante evenimente care au marcat istoria continentului european în secolul 20. 9 mai 1877, proclamarea în Parlamentul României de către ministrul de externe de atunci, Mihail Cugălicianu, a proclamației de independență. Urmată apoi de semnarea a doua zi pe 10 mai de către principele Carol și atunci s-a socotit în perioada interbelică foarte mult ziua de 10 mai, ziua regalității, așa, în România. Regalității în România, da? Și în această situație, asta a fost prima semnificație, a doua semnificație, 9 mai 1945, capitularea Germaniei și sfârșitul celor de doi război mondial în Europa, și a treia semnificație, 9 mai 1950, se pun bazele Uniunii Europene prin acel armistițiu semnat de Franța și Germania în urmă unui război de peste 200 de ani și au dus la pacificarea Europei și crearea mai târziu a Uniunii Europene. A fost înființarea Uniunii Europene în 1950 o decizie istorică benefică popoarelor, menită să adune împreună țările continentului și să stingă conflictele care au semănat doar moarte de-a lungul timpului? Prin declarația Schuman, semnată între cele două state, Germania și Franța, s-a pacificat Europa și, într-adevăr, au trecut 70 de ani de la al doilea război mondial și nu a mai fost reeditat un nou război. Dar n-au putut fi separate războaiele interne. Dau exemplu, Iugoslavia, din fosta Iugoslavia, într-o țară, 8 statulețe, ultima Kosovo, cea mai mică, așa, Republica Kosovo. S-a consolidat Uniunea Europeană, relațiile, dar am intrat și noi suntem membri NATO. Suntem membri NATO, dar, suntem membri ai Uniunii Europeane, dar Uniunea Europeană are vulnerabilitățile ei majore și vedeți, se pune problema chiar... Un singur lucru. A retragerii Angliei. Pot să fiu acuzat că unul care regretă pe răposatul conducător, pe Ceaușescu. Nu e vorba de... Fac o legătură numai. Este vorba de faptul că a avut totuși demnitate. Gândiți-vă la punctul de vedere care l-a impus la conferința la Helsinki în 1975, delegația României și la care Ceaușescu nu a abdicat. Imixtiunea în treburile interne. Ce a făcut în ultima lună ambasadorul Statelor Unite în România? Bine, toată lumina se ia de la ambasada Americii și da. Până la poartă și moștenirea... Și de asemenea și comportamentul Olandei. Suntem parteneri, suntem egali. Dacă da. Suntem egali, să avem așa România... Despre evenimentele care au marcat continentul și despre viitorul Europei puteți afla mai multe urmărind lecția vie de istorie predată de profesorul Petru Flenche la Roman 24. România are nevoie de tratament egal din partea celorlalte state europene și nu de superioritatea și toleranța cu care este privită de marile puteri europene.